Vă salut pe toți cu stimă și respect, în egală măsură. Vreau să fac și un scurt info pentru Goni Barbarosta, pentru că mă simt nevoit, că am văzut un live de-a lui în care a vorbit prost de mine și de familia mea. Băi, Goni Barbaru, mi-a adăugat familia în subiect, ai spus că eu îmi vând copiii. În al doilea rând, eu nu ți-am băgat copiii în subiect, ai înțeles? Am vorbit strict la adresa ta, te-am provocat să te bați cu mine, mai blocat, așa mai departe. Tot te declare așa smardoi și sigur pe tine și asta. Dacă erai un băiețaș, dacă erai cu adevărat smardoi și asta, hai să zic că a fost, cum ai zis tu, să fii un lup mâncat de o oaie, da? De ce nu te-ai răzbunat? M-a trecut 3-4 ani de atunci. De ce nu te-ai răzbunat să demonstrezi la lume că chiar ești smardoi? Băi, un smardoi adevărat, chiar dacă ia bătaie, nu se lasă, să răzbună. Dar tu ai demonstrat frica și teroarea din tine și nu știu cum ai tu puterea să mai intervii pe aici pe live-urile astea să spui că ești smardoi. Vedeți, fratele meu, stai cu minte banca ta și alea. Să-ți trăiască familia ta, dacă Dumnezeu ți-a dat o șansă la viață, nu căuta să o ratezi.